Voican Mihaela și predau limba engleză la Școala Gimnazială Comuna Pietrari. Iar în perioada 25-29 octombrie 2021 am participat la o mobilitate în Izmir, Turcia, împreună cu o colegă de ale mele. Această mobilitate aparține proiectului Erasmus Plus, Educația Adulților, intitulat Books Not Bullying, care a fost organizat la Biblioteca Publică Pietrari sub atenta coordonare a doamnei bibliotecar Popescu Crina. După cum am spus, am luat parte la această mobilitate împreună cu o colegă, profesor în învățământ primar, Ceprăzaru Irina. Activitățile au fost ținute de către gazde la Colegiul Docuzei Lul din orașul Izmir. Pe parcursul celor 5 zile am participat la mai multe activități desfășurate la școala parteneră. În prima zi am fost primite de Peter Bicock, profesorul coordonator, și cei 3 manageri ai școlii. Pentru început au fost prezentate filmulețe despre țara noastră și, bineînțeles, a lor. După, ni s-a prezentat școala și împrejurările acesteia, care ne-au impresionat plăcut. Următoarele 2 zile au fost dedicate claselor a 5-a și a 7-a. Acestea, împreună cu profesorul de limba engleză și cu Peter, au desfășurat activități la care am luat și noi parte. Tema dezbătută a fost formele bullying-ului. În ziua a 4-a am participat la activități dedicate Zilei Naționale a Turciei. Au fost momente pline de emoție, deoarece elevii de la colegiu au prezentat un program artistic foarte emoționant. Ultima zi a fost puțin diferită. Am vizitat orașul antic Efes. La finalul acestei zile ni s-au înmânat certificatele de participare de către reprezentanții școlii gazdă. Ce a adus nou acest proiect, respectiv această mobilitate, a fost faptul că am avut ocazia să văd cum funcționează și alte sisteme de învățământ, să cunosc oameni cu aceeași meserie ca a mea din altă țară și, nu în ultimul rând, să îmi îmbunătățesc abilitățile de comunicare în limba engleză.